Doar o mamă poate ști ce e dorul de copii, mă. Mama îi aduce pe lume, oh, maică, le dă viață, le dă nume. Zi și noapte o crotește, oh, maică, și cu multă grijă îi crește. Când se mă scoși din necaz, mama singura a rămas, mă. La mulți ani, la mulți ani să trăiți. Păi cine a făcut? E, păi, na, este cineva care vă iubește mult. Cine? Și astăzi, de ziua dumneavoastră, ne-a trimis pe câteva dame. E ce, mă, căcăchii? Păi eu știu cine să fie, vreo doamnă, vreo domnișoară, vreun domn din viața dumneavoastră. Hai, da-n casă. Așa e baba bătrână și ea. Dar nimeni cine a făcut surpriza asta? Păi și nu bănuiți pe nimeni. Nu, eu bănui că am unul în Germania. Un ce? Un băiat și cu norul mea. Un băiat? Da, o norul mea și cu băiatul este în Austria, unul e în Spania. Domnule, ce bogată sunteți. Da, da, de unul l-am aici acasă. Dar și nu fi. Este de la cineva de ia departe. Ia, mamă, unii ai părință. O să las aici momentan. Ia totul de cum. O să vă dau dumneavoastră bucățelul de flori așa. Și baloanele să vă jucați cu mic. Dacă le au, le ia Dominicat. Hai de acolo așa. Ai, Domni. Și spuneți că nu știți cine s-a gândit la nu dumneavoastră. Nu știu asta. E mulți, eu știu care fi. Păi și la care vă fuge gândul întâi? Eu îmi fuge gândul o la Anița, așa. La norul mea, da. Ori la Aleandru. Păi ia să vedem, pe cine avem aici? Mamă, Anița Culie, măi, nu te-a bătut pe tu bătut. Aici sus pe cine avem? Aici e nepotul, asta e norul mea. Și aici pe cine avem? Asta sunt eu. Avem tablou acesta pentru dumneavoastră. O să vi-l dăruiesc și câteva cuvinte de la ei. Astăzi sunt departe. Nu vă pot fi alături, dar prin intermediul nostru sunt mai aproape de casă. Da? Astăzi. La mulți ani, draga noastră. Hai, da. Eu nu pot să stau așa în picioare, stau pe pat. Nu este nicio problemă. Mamă, cel din tâi cuvânt, cel mai dulce zâmbet. Cel mai sincer suflet. Mamă scumpă, îți dorim din adâncul sufletului să ai parte de împliniri, sănătate, doamna, dar n-avem voie bucurii, cu lacrimi, trebuie cu zâmbet azi. Și noroc la orice pas. Iar anii peste care vei trece să te mângâie ca o rază de soare. Poate nu îți spunem sau să-ți arătăm prea des cât de mult te iubim și ce însemn pentru noi. Însă azi, cu ocazia zilei tale de naștere, ne dorim să știi că ești foarte importantă pentru noi. Astăzi îți dorim să ai o zi deosebită, la fel ca tine. Te iubim cu drag din partea copiilor Anița și Lie și nepotul tău David. David. Păi doamnă, astăzi venim cu bucurie de departe și trebuie să fie cu zâmbete. Da, copiii dumneavoastră vă iubesc și vă apreciază pentru ceea ce ați făcut în viață și trebuie să fie cu zâmbet. Cu dințișori? N-am zis. N-am zis că mi-a călătia în Austria. Mie și cu Anița și cu nepotul meu în Austria. Dar nu m-a anunțat nimic ca să mă anunță. Nu era de anunțat că așa sunt surprizele la domiciliu. Da. Neanunțate. Cea mai mare bucurie e să știu că mama mea e sănătoasă și bine și să-i sărut mânuța, mă. Mâna care m-a crescut și m-a apărat mereu, mâna care s-a închinat să fiu fericită eu, mă. Nu vreau avenul
vreau averi, nu vreau bani, vreau numai ca mama mea să trăiască mai mulți ani și să mă... Și vreau să te răsplătesc cu drag, să te strâng în brațe și să spun că te iubesc, măi. Știu, măicuță, foarte bine ce spun acum este drept. Ca să-mi fie mie bine, ți-ai dat inima din piept, măi. Nu vreau averi, nu vreau bani, vreau numai ca mama să trăiască mai mulți ani și să mă bucure ea, mă. Nu vreau aver, nu vreau bani, vreau numai ca mama mea să trăiască mai mulți ani și să mă bucur de ea, mă. Sănătate, să fii sănătoasă, să te avem alături, să ne bucurăm de tine și tu de noi și de nepoți și de strănepoți. Să fim cu toții bine. La mulți ani, să fii sănătoasă. Îmbrățișare și pupicul, noră soacră. Lele, lele, lele. Eu îți doresc sănătate, să fii alături de noi și să ne bucurăm cel mai mult. Bun, hai cu pupicul, încă o dată. Așa. Bun. Cer să fii sănătoasă, vecina mea asta. Da, vecina e. Hai să ducă și un băiat. Bun. Stai, stai să întorc camera. Hai să-mi vezi călușul. Vii. Stați un pic. Nu s-a întors? Multă sănătate, să fii fericită și încă... Mulți ani de înainte. Mulțumesc, mamă, tătăi, să vă dea Dumnezeu sănătate. Mulțumesc. La mulți ani. La mulți ani, tătăi. Gata. Să fie sănătoasă, să-i mai trimesc bani mulți. Să mai trimesc bani. E ce de doamnă foc. Tu îmi trimesc mâncatar gurița ta. Tu ești băiatul meu. Mă, dragă. Gata, domnii. De. Haide, toți tare! Mulți ani, mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani! Cine să trăiască, cine să trăiască, la mulți ani! Mama să trăiască, mama să trăiască, la mulți ani! Și copiii să o iubească, nu? Vă puneți o dorință în gând și suflați în lumânări. Bravo, aplauze! Bun! Bun! Doamna, și cum vă simțiți la 4-6? Mă, eu mă simt
asta, acum mă simt bine că mi-a venit surpriza asta. Dar sunt bolnavă, mâncața, da, picioarele astea nu mă ține. Merg în pejecată, că odată merg bine, odată nu mai merg. La Lulie, la toți copiii mei, îi dorești, ne mulțumesc frumos, mare. Dar cine cu fată, du-te, du-te după bebe. E mulțumesc în suflet, nici nu credeam să-mi facă treaba asta mie. Dar le mulțumesc să ne dea Dumnezeu sănătate, să poată să muncească, să mai îngea și mie, să mă mățuiești pe mine câte mi-ai putea. Bun. Da. Sănătate din partea mea, numai bine și să ave noroc în viață. Bun, mulțumim frumos, doamna. Ridicăm în aer, țipăm. 3, 2, 1 și... Cea mai mare bucurie e să știu că mama mea e sănătoasă și bine și să-i sărut mânuța, mă. Mâna care m-a crescut și m-a apărat mereu, mâna care s-a închinat să fiu fericită eu, mă. Nu vreau averi, nu vreau bani, vreau numai ca mama mea să trăiască mai mulți ani și să mă bucur de ea, mă. Nu vreau averi, nu vreau bani, vreau numai ca mama mea să trăiască mai mulți ani și să mă bucur de ea, mă. Vreau să te răsplătesc cu drag, să te strâng în brațe și să spun că te iubesc, măi. Știu, măicuță, foarte bine ce spun acum este drept. Ca să-mi fie mie bine, ți-ai da inima din piept, măi. Nu vreau averi, nu vreau bani, vreau numai ca mama mea să trăiască mai mulți ani și să mă bucur de ea, mă. Nu vreau averi, nu vreau bani, vreau numai ca mama mea să trăiască mai mulți ani și să mă bucur de ea, mă. Lacrimile-s pe obraz.